Salutare lume, este și bine am găsit la un nou episod de Counter-Strike Global Offensive. Nu cum poate unii vă așteptați să fie ceva cu muzică, montaj. De data aceasta vă spun câteva chestii. Cine a mai adus cei de la Steam, mai degrabă creatorii de la Counter-Strike Global Offensive. Anunțuri, facem și noi o deschidere așa, la ce mai apărut acum. O deschidem o cutie ceva. Să începem cu Operation Phoenix, care s-a terminat, chiar dacă aici scrie că o să se termine, este pe 11 iunie, așa că a trecut. Și odată cu terminarea, închiderea acestei operațiuni, o să apară una nouă. Nu prea s-au dat spoilere, dar nu prea s-au dat, nu prea o să dau eu. Deci nu prea s-au dat spoilere, așa că o să apară oricum un Operation nou. Poate cu ceva, poate un case nou, alte iteme, alte skin-uri mai degrabă. Și odată cu închiderea acestui operation au apărut alte arme noi, după cum vedeți USPS Cayman. Arată destul de șmecher, totuși mi se pare cam de cocalari, totuși destul de scump. Mai avem M4A4 Desert Strike, care a luat locul unor iteme din Huntsman. Acestea au fost, itemele noi au fost adăugate peste, să spun așa, nu prea știu cum să spun, peste alte iteme. Mă scuzați, a fost dat peste Hole și acum M4A4 ăsta, M4A4, are un grad nou, era ceva gen contraband rifle, armă de contrabandă. Așa, deci au fost adăugate, au fost scoase unele arme care acum au devenit gen arme rare și costă ceva. Așa că dacă ați cumpărat o armă cu 009, acum e posibil să coste 1,2 euro. Așa că v-a scos. Deci avem USPS-ul Cayman, această armă care este destul de șmecheră, îmi place și este și printre cele rare din Huntsman. P90-ul care mi se pare super tare, părerea mea, vedeți că îmi place jocul P90, mi se pare șmecher și nu este armă rară, este în cele albastre, să zic așa, la culori acolo. Mai avem un P2000 Pulse, nu chiar cum mă așteptam eu să fie, mă așteptam să fie cu roz, pentru că după cum ați văzut, FAMAS Pulse și SG-ul SG Pulse sunt cu roz amândouă. Acesta a venit cu o surpriză verde-albastru așa. Mai avem Mac 10 Tater, habar n-am cum se citește, totuși nu mi se pare cine știe ce, nu prea îmi place arma asta. Dar, na, interesant. Și cred că asta e ultimul. Da, asta e ultimul. Un KZ 75 Auto Twist, care arată destul de frumos. Totuși este o armă puternică, dar nu are prea multe gloanțe, așa că dacă vrei să folosești arma asta trebuie să știți să joci cu ea. 12 gloanțe încărcător, 12 directe. Așa. Și am mai băgat și câteva, cum le spune la astea, acții, build-uri, astea, nu știu cum le zice, foiluri, să le zic în engleză. That Comes, mai avem ăsta cu Pocket Barbecue. Avem Rectul și cred că ăsta e ultimul, nu? Da, Rectul, 3 tatuaje de astea, 3, nu știu, n-ar trebui să le tatuaje, ca să sună ciudat, foiluri. Cam atât și cu ce a fost mai nou pe aici. Acum că tot a apărut chestia asta nouă, o să dăm și noi ceva aici, o să facem o deschidere la chestia asta. Dacă nu aș fi avut cu o nouă, aș mai fi cumpărat încă un Huntsman case și încă o cheie, că mai am vreo 3,20 euro acolo și am fi desfăcut două de-astea, dar de păcate nu prea pot. Și da, înainte să desfacem cutia asta, vedeți ce avem aici, o să vă las așa să vedeți ce frumuseți sunt pe aici. Înainte să facem asta, vreau să vă spun că dacă doriți ca numele vostru să apară undeva pe aici, habar n-am, la prieteni în loc aici, cum sunt pe offline și nu mi-apar prieteni și nici ei nu pot să o contacteze, puteți dona un case, un item, ceva, o cheie chiar, și aici o să apară numele vostru foarte frumos aici în listă. Aveți acum undeva pe ecran, undeva pe jos pe aici, Steam-ul la care puteți dona. Dacă nu uit eu să-l pun, și aveți și în descriere adresa Steam, este cea oficială, chiar pe asta care sunt acum. Și da, poate o să mai jucăm ceva competitiv, vedem, mai invitați pe acolo când mă vedeți pe joc, mai invitați pe acolo și intrăm și jucăm. De obicei joc full party-uri, așa îmi place mie cu români, mare parte. Bun, să revenim la ce avem noi aici. Din păcate, din câte am văzut, sau un pic, aici nu era, sau era aici? Orionul. Era aici Orionul? Nu mai știu sigur, dar totuși îmi place foarte mult arma aia. Parcă era... Nu, astea nu era Orionul.
USPS Orion ăla, e destul de șmecher. Mai am și câteva case-uri aici, dacă aș fi avut un Operation Phoenix l-aș fi desfăcut pentru că am văzut că are iteme foarte, foarte frumoase în Operation Phoenix-ul ăla. Dar și Enhancement acum cu ce s-a adăugat, ăsta este și motivul pentru care vreau să-l deschid astăzi. Toate armele sunt destul de șmechere, din păcate nu prea mi-aș dori Galilul ăsta Assault Rifle Kami, care am văzut că este destul de comun. Nu mă aștept la un M4A4, AK-47 Vulcan sau chiar Huntsman Knife, pentru că la o cutie, să fim serios, o cutie din 200.000, asta mi-a picat, că nu pot să cumpăr și asta. Și nici nu pot să fac trade sau cred că mi-a trecut timpul la cu trade-ul, așa că aș putea să fac trade-uri. Bun, ce ziceam? Deci fără ăsta și poate nici Tecno, nici ăsta, îmi place Kazoo, P90-ul aș vrea la nebunie. Da, sunteți gata? Mamă, deci nu pot să cred. Studesc un pic de șetile astea, zici că mi le-am rupt. Bun, sunteți gata? Dăm ski. Haide, numărătoare vistă 5, 4, 3, 2, 1. Hai să vedem ce pică. P90 și Kazoo. Oricum e destul de șmecher. Am fost aproape de un stat track Galil, care a fost destul de șmecher. Este minimal wear cumva? Ceva? Tradable after. Din 20 iunie, ok, am înțeles. Poison Dart, apar și astea vechi, totuși apare, dar nu mai sunt ele. Da, a scos Orionul, din păcate, care acum este un item de la Dărar. Well worn, serios? Well worn și nu prea apare. Deci și un replace la amândouă. Mâncă foarte mult să deschid și un de ăsta, pentru că am bani și mâncă foarte mult. Știi ce e? Fii atent aici. Dăm și noi un open, cumpărăm o cheie de asta frumoasă. Autorize. Mulțumesc. Și pentru voi mai dăm un open la un case. Cu plăcere, mulțumesc. Hai să vedem ce pică. Galil Sandstorm. Nu pot să cred, uite, deci uite la... Doamnei. Aici și bulit. Mehmediu, aproape Mehmedi. Vine să plâng. Replace, inspect. Destul de bulit, din păcate, dar na. Păi da, cam asta a fost și cu acest videoclip în care am prezentat niște chestii, am desfăcut și noi două cutii acolo. Și cred că mi-a picat un de ăsta nou din chestiile noi, nu prea știu cât să vinde, da, nu prea mă interesează că nu prea pot să-l vând la momentul de față. Păi da. Deci v-am spus, vreți să apăreți și voi videoclip aici, puneți ceva și dacă o să văd că o să fie mai multe donații, poate o să fac și un top, totuși nu cred că o să fie chiar, dar repede câteva donații așa mai multe. Așa că vă mulțumesc pentru atenția acordată și ne vedem data viitoare. Pa, pa!